Se rupe. Și se rupe. Se rupe bradul. De ce? O părit trapa. Dar cum ai oprit când erai tu acolo sus acum? M-am întins prea tare, taci! Oh, Doamne, Doamne, Stau cu Doamne, frică, Doamne. treburi tot. Doamne, marcatorul! Bă, oprește-o! Soarele peste deal și pe urmă. Ia! Vai! Gardul, vai! Uite, ești tălâm, bă! Bă, n-austru, ai rupt gardul, bă! Ce-ai făcut, ă? Doamne, Maica Domnului! Să duci la vale, bă! Băi, băiete! Eu te văd ce-o făcut. Ai rupt și scândura, bă, Cum să mă lătoia scândura? Ai rupt scândura. N-am rupt-o, s-a făcut rotundă. Cum să fac rotundă? Eu ce nu vezi? Eu te-o rămas vopsaua pe ipi. Ține, bă, olea, că te uiți la mine. Dar ce vrei să-ți fac? Ce vrei să-ți fac? Că împing! Pingi, bă! Împingi! Pingi! Împingi! Șapa, mătii! Uite de mine, așa de mi-ai rupt gardul. Cum ai rupt n-austu aici? Uite, vă rup și scândura. Cum boala, bă, n-austu? Cum? Nu, ce-ai făcut? De asta? Ioi! Vezi că tări pătura așa pe jos, ai grijă. Tări pătura așa. Doamne, Maica Domnului, ferească Dumnezeu și Maica Domnului. Bă, dar lasă-mă să fac treabă, cum știu eu. O, Lugale, te vezi. Bă, ce-am făcut, le murdăresc pe tătii. O venit Lugalul jos cât el de mare. Doamne, ferește, apără-mă, Doamne. Ce faci, băi? Ce-o făcut? Ce-ai făcut aici? S-a răsturnat! Dar eu! Hai să rup, Văliu! Văliu, hai mai repede! Rup? Băi, Cornel, ticăbeșu! Ești ticăbeșu! Ce-ai făcut? Ei, băiatule! Steaua sus răsare, ca o taină mare. Steaua strălucește! Că mai omorât! Ma cât pământ am scos. Up, up! Oleu! Ce naiba, bă! Iară s-a dezghețat! Văliu! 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 Eu... Văliu! Alunește, nu vezi că uite ea! O durat o jumătate de oră, practic, ca jos. Da, domnule, o jumătate de oră.